Bine ați venit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psihologă Elena Harbour și astăzi vom vorbi despre tipurile personalității borderline. Așa cum în personalitatea narcisică, deși nu este trecut în manual de diagnostic DSM-4 și nici DSM-5, sunt mai multe tipuri de narcisic, la fel există și mai multe tipuri de borderline. Există aceste diferențieri în tulburarea de personalitate borderline datorită combinării sau amestecării cu alte caracteristici din alte tulburări. Ce anume, avem 4 tipuri în borderline. Avem borderline-ul funcțional sau cel liniștit, avem borderline-ul histrionic, borderline-ul impulsiv, furios și autodestructivul. Vom începe în descriere cu cel mai adaptabil, și anume borderline-ul funcțional, cel liniștit. Borderline-ul liniștit nu are tantrumuri și asta nu înseamnă că nu le trăiește. În lumea sa interioară este același haos, același tumult, aceeași copleșire de emoții, doar că nu se manifestă la exterior. Ca atare se internalizează foarte mult, se auto-învinovățește, se autopedepsește, se automutilează și are un risc crescut de suicid. Pentru că totul este în interiorul său și nu scoate afară mai nimic. Tocmai de aceea, tipul acesta de borderline este destul de greu de identificat. Putem să ne dăm seama de astfel de persoane din cei care sunt aparent normali, doar că au și trăiesc destul de frecvent sau destul de acut tulburări anxioase și tulburări depresive. Nu e obligatoriu să fie împreună, însă de obicei funcționează împreună. Dacă avem un borderline funcțional, vom vedea foarte des tulburări anxioase. Anxietate socială, anxietate generalizată, atacuri de panică, pentru că toată furia trăiește în interior. Și este furia și frica de a trăi, de a se exprima, de a fi așa cum sunt ei. Pentru că știu că dacă sunt așa cum sunt, dacă se manifestă așa cum sunt, vor fi abandonați și ca atare fac orice să nu fie abandonați, evită și sunt interiorizați. Aș putea chiar să spun timizi către un pic personalitatea evitantă, deși personalitatea evitantă se apropie foarte mult de narcisicul covert sau ascuns, mult mai mult decât de borderline. Dar ca să vă faceți o idee generală, este instabil în decizii, însă este capabil să facă o relație de cuplu, este capabil să-și păstreze jobul, doar că frecvent face tulburări anxioase până la un tratament psihiatric, iar ulterior și depresive, din ce în ce mai acute și mai puternice. Acesta este stilul borderline funcțional. A trăit cu un dependent, a trăit cu un codependent, a trăit cu un narcisic și și-a interiorizat perfect rolul de victima perfectă. Avem apoi contaminarea cu histrionicul. Este foarte manipulativ, este foarte seductiv, se victimizează foarte mult, cere atenție excesivă, este superficial, cum este histrionicul. Totul pentru atenție. Când nu primește atenție sau nu primește ce și-a dorit, nu primește ce a cerut, apar acele crize despre care vorbeam, violență verbală, șantaj emoțional, acuze, critici, tantrumuri, plânsete, leșinuri, spart prin casă. Apoi avem stilul furiosului, impulsivul.
Acesta este un tip care este combinat cu narcisic. Mama a fost narcisică. Ca atare, învață comportamente tipice narcisismului. Este dominator, este impunător. Nu poate fi rigid cum este narcisicul, însă poate fi extrem de manipulativ în șantaj. Toată interacțiunea borderline-ului se bazează pe șantaj, manipulare, escrocare chiar. Mai avem furia spontană, nediferențiată, explozivă, foarte violentă din toate punctele de vedere. Este tipul de borderline care face rău în mod activ, direcționat, știe exact ce face, își dorește să facă acest lucru, poate chiar și să o planifice, dar are grijă ca victima să fie terminată, distrusă complet, pentru că trebuie să-și atingă scopul. După cum vedeți, latura narcisică este foarte proeminentă. Acum, în general, caracteristicile narcisice, dacă nu depășesc limita normalității, sunt cele care conduc către succes, ambiție, determinare, motivație. Însă, atunci când depășesc limita normalității și încep să devină excesive, copleșitoare, intră pe zone de destructivitate în exterior. La acest tip de borderline, toate amenințările trebuie luate în serios. De obicei, borderline-ul nu prea glumește cu amenințările. Tot ceea ce amenință că va face, va și face. Pe de altă parte, de obicei, ele sunt demonstrative. Însă, în această situație, în tipologia narcisicului borderline sau a borderline-ului impulsiv și furios, caracteristica principală este acting out, adică manifestarea în exterior împotriva celorlalți de a face rău. Categoric, amenințările cu o să-ți fac și o să-ți dreg sunt perfect valabile și demne de luat în seamă, pentru că cu siguranță că va face tot ce stă în putință ca să le atingă. E adevărat, conform structurii borderline, la un moment dat va uita dacă are o stimulare mult mai puternică, însă ura și furia narcisistă nu o să lase să uite. Va avea oscilații, va avea perioade în care va mai uita, în care îi va mai trece, dar ulterior își va aduce aminte din nou. Chiar dacă există absență totală, va uita pe moment și la primul contact sau la prima amintire, factor trigger, care să-i aducă aminte, va relua cu aceeași intensitate și aceeași emoționalitate partea de hărțuire și de punere în aplicare a emoționalității. Ultimul tip de borderline este borderline-ul autodestructiv și este cumva cel mai periculos, pentru că autodestructivul nu poate să-și păstreze jobul. Autodestructivul este depresiv, se automutilează, are comportamentele de risc în autodistrugere, promiscuitatea sexuală, proxenetismul, prostituția. Are o emoționalitate copleșitoare, imposibil de controlat. Este atât de măcinat de durerea lui interioară încât tentativele de suicid merg către succes, dacă se poate numi așa. Din punct de vedere teoretic, așa se numesc, pe de altă parte sună un pic dramatic și un pic dureros să spui că este succes în a-și reuși o tentativă de suicid. Dacă în borderline-ul combinat cu narcisic, respectiv furiosul, impulsivul, avem comportamentele de risc
de tip consum excesiv de droguri, cumpărături excesive, petreceri excesive, adică implică și o parte de plăcere, de refulare, de alinare. În borderline-ul autodestructiv nu avem parte de plăcere, ci dimpotrivă rulează ideația suicidară, ideația depresivă în care totul este inutil, el este inutil, durerea este insuportabilă și finalul morții sale ar însemna eliberarea celor dragi și a lumii de o povară. Iată că avem tipologii diferite, chiar dacă este aceeași tulburare, pentru că vorbim despre același pattern. Însă oamenii fiind diferiți, crescuți în medii diferite, cu o genetică diferită, avem și rezultate diferite, adică avem variații pe același schelet, pe aceeași structură. Ca atare, toate aceste diferențieri pe care le-am făcut în tipologiile borderline, trebuie să avem în vedere că indicatorii despre care am vorbit câteva ediții mai înainte rămân aceiași. Pentru că avem 9 indicatori mari și lați și ca să putem să facem o diagnosticare avem nevoie de 5 din toate 9 să se valideze în planul vieții sale. Și când vorbim despre planul vieții sale, avem în vedere propria persoană, avem în vedere domeniul profesional, familial și prieteni. Inserția socială, capacitatea de adaptare, capacitatea de a susține o relație de cuplu, capacitatea de a face parte din familie, relațiile sunt funcționale, disfuncționale. Ca atare avem în vedere partea de disfuncționalitate pe ansamblu cu tipologia aceasta și ulterior vin tipurile. Tipurile pentru că la narcisism sunt mai puține. Aici sunt mai multe. Acestea sunt, să zicem, 4 mari generale, dar există și o grămadă de subtipuri care au variații. Toate acestea apar pentru că borderline-ul este foarte destructurat. Este, având o tulburare de identitate, neștiind cine este, se contaminează cu presupusele sale iubiri, cu persoanele cu care s-a îndrăgostit, de la fiecare dintre ele preia câte ceva. Chiar dacă nu păstrează persoana, păstrează caracteristicile, păstrează comportamentul. Este un burete care în permanență învață în căutarea definirii de sine. Tocmai de aceea pe borderline ne așteptăm să avem mai multe tipologii. Ideea este în sine și am vrut să le clarific și să le trec în revistă, pentru că vom avea borderline care nu seamănă unii cu ceilalți. Vom întâlni persoane care, deși sunt instabile, deși sunt overreacting, extrem de manifeste, sunt explozive, sunt manipulative, sunt seducătoare, sunt perfecte și minunate, uneori extrem de calde și iubitoare, alteori se sacrifică, alteori sunt persecutori. Diferențierile acestea nu exclud structura și este, deși pare cumva ciudat ca oameni care nu seamănă între ei să se asocieze sub același diagnostic, practic, corect, este același lucru. Ceea ce diferă este modalitatea de raportare și de intervenție la astfel de oameni, pentru că într-un fel ne raportăm la un borderline combinat cu narcisic și avem furiosul, impulsivul, și în alt fel, cu totul altfel, ne raportăm la autodestructiv. De asemenea, funcționalul are nevoie să fie foarte susținut ca să rămână pe zona de funcționalitate, iar provocarea de a fi, cum e la modă acum,
fii autentic, fii ceea ce în online, în zilele noastre, autentic, subliniază cumva lipsa de filtru, adică să fii autentic înseamnă să spui tot ce trece prin cap și să faci tot ce îți vine să faci, ceea ce este total disfuncțional și non-adaptativ. Dacă stimulezi un borderline să facă asta pentru că ți s-a părut ție că e cam inhibat așa și s-ar putea să sufere în interiorul său, ceea ce poți să obții prin insistența ca borderline-ul să se manifeste este să obții un furios impulsiv. Tocmai de aceea am vrut să fac această clasificare ca să, pe lângă diagnosticare, în ideea în care identificăm cam care ar fi problema, pentru că, repet, insist, nu faceți diagnosticarea acasă, mergeți la un specialist, toate informațiile pe care vi le ofer eu și tot ce mai găsiți în mediul online oricum sunt doar puncte de reper în ideea ca dumneavoastră să vă dați un raport real față de situația în care sunteți sau față de persoanele de care vă pasă și totodată să vă atrag atenția că atunci când tinde să fie patologie, să fie disfuncțional, să fie toxic, mergeți la specialiști. Pentru că un specialist va avea abordarea potrivită, un specialist care lucrează pe psihopatologie și are o experiență în psihopatologie, pentru că simt nevoia să fac precizarea că nu orice absolvent de facultate de psihologie poate lucra cu psihopatologie sau își alege să lucreze și să înțeleagă aceste tulburări. Este o mare diferență în abordarea pe care o are ca profesionist și s-ar putea uneori să nu fie ceea ce vă doriți. Dacă vă gândiți că dacă este manipulativ și mincinos, trebuie confruntat de către terapeut și pus cu botul pe labe, cum se zice pe românește, ei bine, sincer să fiu, dacă terapeutul este specialist și știe ce face, nu va face asta niciodată. Și nu din frică, ci pentru ideea în sine că psihologul este acel om care trebuie să obțină rezultatul cel mai bun. Și o confruntare de genul acesta, chiar dacă v-ar mulțumi pe moment, ar putea produce contrabeneficii pe termen lung. Ca atare, aceste informații sunt pentru educație, sunt pentru repere și valori sănătoase de viață. Intervenția, gestionarea, toate se fac în terapie individuală, terapie de cuplu, terapie de familie, în urma unei evaluări, în urma unei diagnosticări. Pentru că intervenția este total diferită și dacă o intervenție este corectă, avem șanse să recuperăm omul, cuplul, familia. Dacă intervenția este greșită pentru că au fost păstrate la secret niște informații sau terapeutul nu a fost suficient de experimentat sau efectiv nu s-a produs această evaluare și modalitatea de abordare este greșită, poate face mult mai rău decât bine. După cum am vorbit în ultimele ediții, riscul major la borderline este sinuciderea și uneori, în anumite situații, poate să fie o sinucidere dublă sau triplă sau poate fi și un patricid. Ca atare, mai bine să avem o opinie specializată ca să ne cunoaștem totodată limitele de intervenție și riscurile la care ne expunem, pentru că toate tulburările de personalitate sunt tulburări. Oamenii aceștia sunt tulburați. Nu putem să avem pretenție de la ei să fie normali și echilibrați. Ca atare, este treaba noastră a oamenilor armonios dezvoltați și echilibrați să învățăm să ne raportăm ca să reducem riscurile.
din toate punctele de vedere. Că este relație toxică și o să dezvoltăm un sindrom de post-traumatic complex, că este vorba despre abuz fizic-sexual, că este vorba de risc de sinucidere sau, cum este în psihopatie, risc de crimă. Trebuie să le știm perspectivele și trebuie să știm să ne protejăm. Ca atare, nu luăm în derâdere și dacă putem să punem ceva ordine în tulburare, să încercăm să o facem pentru binele tuturor. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.